Hei, salut, dragii mei prieteni de pe YouTube! Prieteni de pe YouTube! Astăzi voi face un 5 second challenge squishy, the squishy 5 second challenge, squishy Darius sau Darius, habar n-am cum se citește, mă rog, și m-am spălat, deci da, aici am 5 squishy-urile. Și un slime. Încă nu și-a revenit. Ok. Ok, habar n-am înregistrat. Deci, haideți să începem. Ok, primul challenge este să pun slime pe un squishy. Ok, voi pune toate slime-urile pe un squishy. Deci are căpșuna, nu, lămâia. Mâine îmi cumpăr îndetătă mare și popcornul. Ok. Întâi voi începe cu slime-ul ăsta. Jiggly slime-ul meu. Oh my god! Este și el fluffy puțin. Ok, mi-mi place. Stai, trebuie să pun și alarmă 7 secunde. O să număr el. Locuri ridicată asta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Gata! Am fost mari pe un squishy în 7 secunde. Oh my god! Deci, what? E cel mai high slime. Continuăm cu acest slime. Este foarte drăguț. Deci, pe locuri, fiți gata? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Gata! Am pus din nou. Habar n-am de ce râd. Iar acum cu acest slime. Nu mi-am găsit pe la galben. N-am unde este. Pe locul, fiți gata? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ok, deci am pus. Mă rog. Următorul challenge este să arunc un squishy de la înălțime. Voi alege, cred că pentru asta ar merge laptele. Nu, căpșuna este foarte surprising, nu, laptele. Ok, haideți să arunc de la înălțime. Voi urca pe fotoliu. Da? Ok. Deci mă văd extra. L-am aruncat. Ok. Hai să ne și jucăm. Sunt proastă rău de tot. În 7 secunde. Hai, din nou. Mami, stai acolo! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Următorul challenge este să turtez 3 squishy-uri. Am ales normal lămâia, dintele, nu, fără lămâie, astea 3. Cu picioarele, fără ciorapi, în 7 secunde. Hai să o facem. Deci le voi așeza. Deci, aici este ditreaba mea, dacă puteți să-l vedeți. Deci, pe locul, fiți gata, start. 1, 2,
5, 6, 7, 9, 10. Este foarte relaxant. Oh my god! Deci, oh my god. Oh my god. Oh my god. Următorul challenge este să spăl un squishy. Pentru asta am ales să spăl dintele. Haideți să ne ducem să-l spălăm. Adică să pun apă pe el. Să pun separat. Nu, să pun, deci haideți să luăm apa. Ok, deci aici avem puțină apă. Vom turna aici. Deci este o picătură asta. Deci vedeți. Haideți să încercăm să punem titlul. Oh my god. Deci. Oh my god, am pus apă pe squishy. Deci habar n-am dacă se vede, dar am pus apă pe squishy. Haideți să îl strângem. Nu este slow rising, de fapt așa era. Deci nu s-a întâmplat nimic, dar vreau să îl spăl totuși la ghiuvetă. Ok, deci... Oh my god! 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 A spălat! Deci, haideți să vedem. Este tot la fel. Deci dacă mie îmi place să fie neslow raising ditele, mă rog. Și cam atât a fost videoul pentru azi. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați pe butonul de like, un share pe Facebook și un subscribe. Eu am fost Sara, v-am pupat. La revedere! Ok, deci oameni. Deci, stau pe chestia asta și nici nu stau bine. Ok. Deci mami se joacă în momentul ăsta cu slime-ul ăla care face pârțoci, a tras destul de multe. Chiar fix în momentul când am stat eu pe asta și chestia asta scoate destul de multe sunete și asta mă nervează foarte mult. La revedere!